Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la partea așa din acest maraton, sau a 7-a, nici nu mai știu. Și vom juca Minecraft Planetauri. Episodul viitor ați văzut că am făcut camera subterană și am terminat-o. Am pus aici eu, că am pus scări de Oakwood și ne-am stabilit toată casa. Bă, dar trebuie să mă tăiem astea. Se vede urât. Mamă, ce pe rapid. Sunt, cum se zice ăla? Bine, până jos câte secunde ne ia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. Și până sus. 1, ăsta e, nu, că am încetinit eu. 1, 2, 3, 4. Acum astăzi vom face un drum. Stai puțin. Am niște o clipă. Așa voiam să mă asigur că totul merge bine. Și aici vom face drumul ăsta. De acasă mai întâi vom face unul. De 3. Asta e de 2 scada. Asta așa, pana. Bine, atunci pe la scada facem doar de 2 de aici. Bine. Va fi drum. Cu de toate. Granit. Ăsta unde am diorit. O să pun și dioritul. Diorite. Ia mă, deci ce-am pana mea. Că eu știu să-mi fac drum, bă. 1, 2, 3. Drum! Până la camera abonației am nevoie. Bă, dar asta în pana mea, ce fac cu ea? Pus o mișc! O mișc! Bă! Așa voi numi clipul. Mișcă barca pe uscat. Bine, nu chiar așa. Drumul. Bă, pana mea! Să... Băga mea știoaca. Nu cred. Bă, nu știu dacă pot face asta, dar știam. Ia noapte, pana mea. De câte ori am setat zi. Bă. Time. De. Ia de aici, în pana mea. Gata. Ce avem aici? Cum să facem drumul? Mergem acum la camera abonației. Trebuie să mutăm una mai era dreaptă. Cu una mai era dreaptă. Trebuie să mutăm. Hai mă, mișcă asta în pana mea. Până aici, de aici. La astea 3 merg. Mergem pe așa. Vom și până la enchant. Vom face noi o casă de enchant, deci încă nu facem drumul spre enchant. Spre enchantul table. Bă, asta vine fix pe mijloc, chiar bine. Bine. Apoi ne vom împreta înspre portal din Nedal. Băga mea și picioaca. Astea unete de diamante șantate au început să se facă mai cu decât. Așa zi. O, da! Am uitat și episodul trecut am uitat să notăm abonatul. Prost mai sunt. Bă, mi-am amintit acum când am venit aici. Bine, hai să notăm abonatul episodului. Care este? Ia stai puțin. Să ignorăm. Bine. Înotăm aici. Care cheamă A, D. Hai mă, itema. Dre. Așa. E scris numele lui canal de YouTube. Am mai pus aici un sign. Bă, băga mea și picioca mi-a blocat pe ăsta. Bua mea. Dați-vă în gâtul, mătii. What? Fuck! Filmează. S-a blocat tastatura. Îmi bag pula în ea de tastatură. Gata! În sfârșit! Gata! Futuți gura mătii! Futuți! Bă, nu sparge aia! Trecu. Bine, hai să
pornim cu un drum ăsta. Fac aici ceva, așa, mai întâi punem granitul. În ce părți nu vrea, nu știu, un granit aici, să mai păstrăm din granit. Să punem granit și unul în gază. Nu mai vreau. Granit, 3 granituri aici, unul aici. Și ne facem drumuleț. Trebuie să pun și diorit, nu doar granit. Hai, dar mai întâi facem așa cu granit până aici. Bine, asta la mine așa. Din casă va pune diorite și acum punem să facem noi cu diorit. Dar va trebui să mai păstrăm dioritul. Și acum cobblestone. Stați puțin că mă mănâncă nasul. Cobblestone. Bă, dar începe să prindă formă drumul. Deci am drum până unde vreau. Acum unde sunt fermele de morcov vom face noi un drum. Un pod, pardon, un drum. Ei vor fi patru granituri. Gata, mă, drumul până la camera abonaților am făcut drum. Acum urmează un drum până la fermuță. Am eu aici drum. Să vin eu așa pe drum pe la fermă. Drumul ăsta până la fermă va fi făcut din granit. Bine, apoi mergem cu drumul pe unde să mai merg. Poate cum ajungem la portalul Nether. A fost de aici câte două. Apoi vom porni din nou cu 3. Și aici pornim cu 3. Bine. Ei să vină. Uite așa, să fie drept. Că eu o fac. Să fie așa, drept. Nu zigzag dubă. Arte. Bă, dar ce șmecher! Nu știu să fac. Îl vom folosi cât mai puțin. Că vreau să mai am și pentru altceva. Nu zic altceva, altă construcție, nu știu ceva. Zic să am eu așa. Uite aici tot dioite. Și dioita portalul din Nether. Aici spargem asta, dioite. Și restul cobblestone. Cobblestone. Asta e să consumăm pustoșul. Mamma mia! Când ne-a crescut? What the fuck? Ce făcusem? Ce făcui? S-au crescut și în ferma aici, în partea asta, niște morcovi. Parcă se vede acolo cineva pe mapă. Păi se vede chiar. A, nu e de aia. Nu.
se dă, bă, dacă uiți strâng acum. Bă, că a crescut ferma, nu glumă. Da, o strângem altă dată, bă. Nu are niciun pic din ferma asta să cadă. Pui mii! Futuți! Da, mă, că mai bine continui acum drumul. Pe aici. Mergem. La ferma de morcov. Deci, vreau să vin așa. Câte 3. Doar câte 3 facem. Deci, îmi doresc. Îmi doresc eu de a viață. Ca de aici. Să facem noi așa un pod în jos. O simbiolită. Bine, păi practic drumul e... Sunt gata. Granitul. Mult granit pe aici. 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 Și asta va fi proiectul ăsta. Asta e că am consumat cabelul. Mama, de ceva timp mă tot mănâncăm nasul, nu știu de ce. Fuck. Time set day. Și e gata drumul. Ce șmecher e! Mama, acolo a crescut niște morcovi, dar noi îi strângem acum. Ar trebui să mă duc repede acasă. Să craftăm. Ce să craftez? Scări. Andesite? Andesite. Puiși. Pui se făca. Hai să stai cam aici. Niște scări de dau. Putem folosi. Că tot aveam noi acum. Trebuie să avem și afa aici cu crafting table, totuși. Că poate să avem noi nevoie să ne facem ceva și nu o să putem să ne facem. 6 pâini. Facem pâine, băga mea așa. Amor. Totuși și șmecher, tu am făcut eu așa șmecher. E design. Designul interior. Foai. Capul meu. Și va trebui noi în nedă să mergem, sau dacă am acasă, sunt niște becuri pentru pod. Și jos, aici. Putem noi așa niște granitim să poată veni podul de aici. Până nu ajunge fix până la să putem duce să venim pe aici și apoi ajungem acolo. Păi cam asta a fost partea 6 sau 7, nu mai știu. Dar în partea a 7-a va fi și doar în partea a 7-a ne vom mai juca Epic Battle Simulator, dar sper că v-a plăcut, ne vedem data viitoare. V-am lăsat. What? Pa.